Hello my friends and welcome to my channel. Thank you for taking your time to visit my humble channel. Today I will take you with me in a very special trip which I made a week ago with my daughter. Last weekend we took a trip to our vacation home about 70 kilometers from Cluj, in a very interesting and beautiful village called Valea Drăganului, and we established there our base camp, and from there for 4 days we took trips in different parts of Transylvania, and without further ado, let's see together what special and beautiful places we visited with the motorcycle. Enjoy! Știam că acum toarnă, eu pe ele de noi. Am coborât pe scările alea de acolo. Am coborât pe aici așa jos și am urcat pe partea cealaltă. Acum nu.
de ce nu? Aici e mai retras și mai fain. Ce idee bună, mea. strada cealaltă. Mie nu-ți dai seama că și ca să te duci înspre casă, pe unde am venit? E ca 60 țări. Gabone, vicina. Cambiale questa. Colato. Ele, Senta, késő lesz? Jó. Elpasszoltam valamit, csak Jó lesz, jó. Și mie vă rog prune cu rom. Și asta, citron cu ce e asta? Și citron. Poftim? Da. Unde e maică ta? Când ajungi acasă, sună-mă.
dăm telefon. Uite. Trebuie să dăm foc la lemnele astea. Ce casă? Cine să stea în ea? Noi. Să mă mut aici? Oprește, sau ce dracu face, că nu înțeleg. Alo, dar nu te uiți, mă, ce dracu faci? Mergem pe jos.
Uh!